Da, dragii mei, am surprins și noi un marfar ceva mai devreme, am surprins un marfar privat, nu știu, fie GFR, fie alte firme. Am ajuns la liniile de marfă, aici la Ronaț, Triaj Grupa Dumitru. O să vă prezint puțin liniile de marfă. Astea sunt liniile 1 de marfă, fie linia în total 7, cred că. Da, haideți să vă fac prezentări la linii. Astea sunt de marfă, clar. Avem aici linia, a doua linie de marfă. În total, asta ar însemnând linia 7. Deci, de marfă avem a doua linie, care s-a circulat exact ceva mai devreme. Apoi, a treia linie, în total linia 9. Aici, cu prea multă bălărie printre ele și cu niște traverse, cam până în prezent arată bine. Bun, ce avem aici? Iarăși. Aici avem ceva. A patra linie. A câtea linie asta? Da, asta e circulată, se simte. Ea are un luciu specific a circulației. Și asta e cum ar fi. Deci de marfă avem 5 linii aici, dintre care cei că 23 mai avem. Dar alea 23 de linii zdita mai, tocmai printre boscheți. Deci mirarea e că linii sunt multe pe aici. Uite, nu 5, pardon, 8 linii, stați, că acum mi-am zis 8 linii, că mi-a... Da, sunt 8 linii. Mai avem încă vreo una, cred că sunt 2. Nu, asta e ultima, cred că. Stai să vedem, asta e ultima, asta. Asta să vedem unde... clar, gata, nu mai avem. E cărare, adică nu, sunt boscheți. Clar. Nu mai avem linii, alea pentru manevră, cică. Dai jos, trebuie ceva de coborât până acolo. Deci nu se merită. Bun. Avem 8 linii de marfă, 5 de călători, dintre care 4 funcțională și încă 23, care de fapt aici e triajul, să nu uităm. Recapitulăm. Haideți să numărăm încă o dată. Deci, avem așa. Una. Asta fiind de marfă, deci numărăm cele de marfă. Una. Deci avem prima linie. Și haideți să și testăm pietrele cum arată. CFR Infrastructură. Câteodată își cam face apariția cu lucrări. Uite, avem aici, ce e asta? O chestie care nu de mult, cred că de la telefoane sau ce-o fi alea. A, nu! O sârmă căzută. Clar, de la un vagon de marfă, cred că a căzut o sârmă. În fine, o lăsa acolo, nu avem noi treabă. Bun, asta e a doua linie. Deci facem și prezentarea de linii de marfă. Deci a opta, a șaptea, asta cât ai? A șasea vine. Ops, a șasea. A cincea, avem asta care e aici, așa, vine a patra, a patra linie, cred că, de fapt nu, da, a patra. S-o stați, deci ar fi
Bă, prima dată cred că am zis bine, ar fi 4 în total. Da, 4, adică cum ar fi în totalitate să se zică că... Nu. Deci asta e a patra, a treia. Hai, Doamne, ferească, mă, Sfântul. Fii, eu pe unde mai... Deci, voi prieteni, m-am cam rătăcit. Nici nu găsisem. Băi, eu... A, nu, gata, am găsit metoda de ieșire. O ieși eu cumva. Asta e a doua. Deci, băi, fraților, m-am rătăcit. Doamne, Dumnezeule. M-am rătăcit, deci nu mai găsesc. Faptul că și din cauza boscheților e o problemă gravă. Da, hai să vedem. Gata, am reușit în sfârșit. Oh, Doamne, ferească, mă spun. Da, până acum am numărat, avem 7 linii, din care de călători sunt 4 funcționale, din care linia 1 nu mai este funcțională pentru că e dezafectată în proporție de 70%. Și mai mult de atât, dacă politicienii ar vrea să mai bage investiții în reparare de linie, sigur că CFR Infrastructura are ca concesiune, dar ideea e că și Ministerul Transporturilor ar cam trebui să își facă apariția. La ce minister avem și la ce politică de tot râsul avem, nu ne mirăm. N-ați văzut, fraților? Promisiuni sunt pentru căi ferate de când lumea. În realitate, promisiunile bat la autostrăzi. Opa, aveam o problemă cu un bulon. Da, e o problemă, fraților. O să trească să aduc asta în discuție, uite. Ieșit asta, uite, clar. Deci dacă trage așa, bulonul e ieșit. Și el trebuie strâns, normal. Deci linia 5, culmea, abătută. Sau nu? Ba, abătută. Sirfoanele se mișcă iarăși astea. Nu. O să aduc în discuție problema asta domnului IDM. Să vedem care este situația. Bun. Asta câta linie ar fi? Una, două. Asta ar fi iar patra, cred că. De călători. Deci astea sunt linii de călători, vorbind. Care ea, cred că este abătută. Iar 3-ul cu 2-ul... Nu. 3-ul e abătută. Și 4 cu 5-ul e, cred că... Alea ce merg la... Ronaț, cred că, la, Doamne, nu, la Ronaț-ul aici, la Cenad, cred că. Asta e a treia, cred, 3, iar 2-ul directa, care va fi? Da, directa e ăsta. Ăsta e directa, clar, clar. Bun, directa, directa. Ăsta e linia 2, linia 1, gata, lipsă, dezafectat, nimic. Fraților, rugați-vă de politicieni și de cei de la butoanele din Ministerul Transporturilor să mai facă vreo vizită pe aici, nu știu, să mai vadă cum se prezintă infrastructura noastră feroviară. Sigur, mai corect să vină domnul ministru ăla, Vâlceanu, sau cum îl cheamă. Mă rog, dar nu fac politică, că nu are rost. Haideți, dragii mei, vă spun să aveți o... zi reușită. Ne mai reauzim cu alt videoclip. Posibil.